mi-am dat seama că eu nu v-am dat până acum nicio rețetă de plăcintă cu brânză sărată, așa că era timpul. Astăzi vom face o plăcintă cu brânză sărată pufoasă și moale, nevoie mare. Să vedem lista de ingrediente. ...650 de grame de făină de cozonac, plus încă puțin pentru frământat dacă este nevoie, 50 de grame de zahăr, 15 grame de sare, 400 de ml de lapte, poate fi gras sau degresat, 100 de grame de unt gras moale, 35 de grame de drojdie proaspătă, verificată neapărat să fie în termenul de valabilitate, un ou, dacă se poate, la temperatura camerei, puțin ulei, dacă este nevoie, adică 10-20 de ml, 500 de grame de brânză telemea, eu vă recomand telemea de oaie, dar poate fi și de vacă, opțional verdeață, eu am aici o legătură mică de ceapă verde, o legătură de leurdă și una de mărar, un ou pentru uns, puțin susan pentru decor, dacă vreți și dacă aveți. Așadar, pentru această plăcintă pufoasă avem nevoie de brânză telemea, pe care o scurgem bine de zer. O sfărâmăm cu furculița sau cu mâna și cât timp facem noi aluatul, o lăsăm să stea la temperatura camerei, în primul rând ca să mai piardă din umiditate, dar și să se încălzească, pentru că nu este bine să punem umplutură rece în plăcintele cu aluat dospit. Alegem o făină de cozonac bună, pe care am mai folosit-o și în care avem încredere. O punem într-un castron mai încăpător. În ea adăugăm 50 de grame de zahăr, adică aproximativ 3 linguri. Chiar și pentru plăcinta cu brânză sărată trebuie să avem puțin zahăr în aluat, ca să facă un contrast plăcut cu gustul sărat. Și apropo de sărat, avem nevoie în aluat de 15 grame de sare, adică suficientă încât să se simtă. Omogenizăm aceste ingrediente. În recipientul cu lapte adăugăm jumătate din cantitatea de unt. Apoi încălzim. Agităm amestecul. Este foarte important ca laptele cu unt să fie doar călduț și nu fierbinte. Altfel va afecta negativ următorul ingredient, și anume drojdia. Adăugăm drojdia și amestecăm până aceasta se dizolvă. În castronul cu făină punem oul și laptele cu unt și drojdie. Amestecăm mai întâi cu o lingură de lemn până ce aluatul prinde formă. Apoi scoatem pe masă. Ne ajutăm de puțină extra făină și începem să frământăm. Aluatul este calculat astfel încât să iasă moale și să mai adăugați făină după nevoie. Dacă cumva, din oarecare motiv, nu iese moale, deși așa ar trebui, mai adăugați lapte la frământat. Ca să vă ajutați și să nu adăugați prea multă făină, puteți folosi și câțiva stropi de ulei. Lucrați aluatul timp de aproximativ 15 minute sau până ce devine vizibil mai neted și elastic. Ungem castronul cu puțin unt moale, punem aluatul frământat în el, mai întâi cu fața în jos ca să-l gresăm, apoi îl întoarcem. Acoperim bine cu folie de plastic și lăsăm la dospit până își triplează volumul. La mine asta a durat cam o oră. Între timp ne putem pregăti forma de copt. Eu am aici o tavă de inox cu dimensiunile de 30 pe 21 de centimetri. Ea trebuie unsă sârguincios cu unt moale și pentru asta folosim din untul rămas în rețetă. Dacă doriți să puneți verdeață alături de umplutura de brânză, tot acum o puteți pregăti. Eu am aici câteva fire de ceapă verde pe care le voi toca mărunt, o legătură de mărar
pe care o voi folosi cu tot cu cozi și o legătură de leurtă. Dăm deoparte. Așa arată aluatul meu după dospire. Zici că este un mic monstru. Îl desumflăm. Și întindem frumos într-un pătrat cât mai mare. Aluatul ar trebui să fie atât de pliabil încât să-l puteți întinde cu mâinile, dar, bineînțeles, se poate folosi și sucitorul. Pe toată suprafața aluatului întindem unt moale. Folosim doar suficient cât să avem un strat subțire de grăsime, chiar dacă mai rămâne unt. Împachetăm aluatul ca pe o păturică, astfel încât să obținem o bandă lungă de aluat în 3 straturi. Porționăm această bandă în 4 bucăți aproximativ egale. Punem 3 bucăți pe o tavă, le acoperim și păstrăm una ca să lucrăm cu ea. O întindem pe lungime, deci într-o foaie mai mult lungă decât lată. Trebuie doar să depășească un pic lungimea tăvii de copt pe care am ales-o. Apoi adăugăm un sfert din cantitatea de brânză, adică aproximativ 120 de grame, și o mână de verdeață. Asta doar dacă doriți. Trebuie să mai precizez ceva. Dacă vreți o compoziție mai legată, puteți să adăugați și 2 ouă peste brânză. Eu prefer să nu folosesc ouă, pentru că umezesc un pic cam mult aluatul din jurul compoziției. Dar este o chestiune de preferință. Voi puteți pune dacă doriți. Rulăm într-un fitil lunguieț. Încercați să apăsați bine și să nu lăsați goluri de aer în sulurile de plăcintă. Lipim bine la capete. Transferăm în tavă. Punem o folie de plastic deasupra și lăsăm din nou la dospit timp de aproximativ 45 de minute. Pe la mijlocul acestui timp, preîncălzim cuptorul la 180 de grade Celsius. Pentru cuptorul electric, eu am folosit un program care dă căldură sus și jos, plus ventilator. După dospire, dacă observați la plăcintă ceva goluri de aer, se simt la deget, împungeți-le fără milă cu un ax sau cu un bețișor de lemn. Spargem un ou într-un castronel și îl batem cu o lingură-două de lapte. Ungem plăcinta cu ou bătut și, dacă dorim, presărăm deasupra câteva semințe de susan sau chiar mac, dacă se întâmplă să avem. Dăm la cuptor pentru aproximativ 35-40 de minute. Poate dura o idee mai mult sau mai puțin în funcție de cuptorul fiecăruia, așa că trebuie să stați cu ochii pe ea. Ca să verificăm dacă este gata, băgăm o scobitoare sau un bețișor de lemn între rulouri. Acesta trebuie să iasă curat. Suprafața cupturii noastre va fi mai tare imediat scoasă din cuptor, dar punem un prosop curat deasupra și o lăsăm să se odihnească o jumătate de oră. Suprafața va deveni din nou moale. Momentul adevărului. Să rupem plăcinta și să vedem cum arată miezul. Cam așa arată această pufoșenie. Așa arată și în secțiune umplutura de brânză. Eu zic că mai pufoasă de atât nici că poate fi. Aceasta a fost rețeta de azi, dragilor. Sper să o încercați cât mai curând. Și dacă aveți poftă și de o variantă cu brânză dulce, vă recomand călduros această rețetă. Are de 4 ori mai multă brânză decât foi de plăcintă, iar foile se rup și se pun direct în compoziția de brânză. E super bună! V-am pupat, dragilor! Numai bine!